impecabil. Pe unde nu e pod. Ei, ia să vedem noi pe pod, unde plătim 5 euro. Ia uite, ca la porci. Da? Pentru asta dăm 5 euro, că te duci și te întorci. Ia uite. Borduri rupte. Dunărea. Deci în apă este o baliză, se numește. Ca să nu lovească vapoarele, să nu lovească podul. Aici e mai cât de cum. Da? Deci situația generală e proastă. Bordura asta, pietre. Troncă de mașina să rupe cu tine, ia uite aici. Deci pentru asta dăm 5 euro. 2,5 la dus, 2,5 la întors, adică degeaba. Și ia uite, aici unde are CNAIR-ul de fapt, drumul, ia uite, sticlă. Sfoară. Facem 11 km sfoară. Și aici iluminat, totul impecabil. Dar în rest acolo, dacă e al CFR-ului, ce se intereseze pe el? Îți ia 5 euro și